Salutare! Astăzi a ajuns un colet. Așa un pic să... A ajuns un colet cu 3 produse. Am gândit să fac un video să vă arăt ce mi-am comandat. Vreau să le fac un tratament pentru salmonella și tricomonoză. Cred că, din câte am văzut, unul dintre porumbei nu se prezintă tare bine. De aceea am decis să le fac acest tratament. Le-am făcut comanda în urmă cu 3 zile. A ajuns chiar în 2 zile lucrătoare. Chiar dacă m-a costat un pic în plus transport, am băgat transport în 3 zile lucrătoare, a fost 11 euro în plus. Produsele, cele 3 produse au fost în jur de 70 de euro. Haideți să vă arăt și despre ce produse este vorba. Aici sunt mica încăpere, să zicem așa, un mic birou sau o bucătărie a porumbeilor pe care eu am pregătit-o. Aici am mâncarea, muzică, tot ce trebuie. Haideți că desfac coletul. Și cred că de mâine de o să și încep să le fac tratamentul. Apropio un pic camera. Probac 1000 de la Dr. Brockkamp. Acestea sunt probiotice plus electrolid. Sunt probiotice foarte bune. O să mă uit așa peste ele să văd. Deci acesta este în primul rând tot timpul după orice tratament, după orice, ca să nu îi afecteze porumbelul. Al doilea este 4 în 1 mixt. Acesta este pentru paramyxoviroză, salmonella, dacă nu mă înșel. Trebuie să mă uit mai exact. Este un mix de 4 în 1. Este un produs foarte bun. Și al treilea produs, care se și simte foarte tare, este vorba de pastile de fumigene pentru crescătorie. Se simte foarte tare mirosul. Sunt pentru deparazitare. Și iară ce mai scrie pentru ele. Una tot e spartă. Ce miros puternic. Deparazitare și respirație. O bună respirație. O să mă uit să văd exact modul de... Din câte știu, se aprinde și se bagă în crescătorie. E de la Pronativ. Cred că e produs natural. Natur Producție Internațional. De mâine o să încep să le fac tratamentul de... Eu știam că erau săculeți de
Acesta este de pudră belgică. Da. De câte văd, eu nu știu dacă e produs românesc sau nu. Sau scrie și în românește. Deși eu sunt în Franța și l-am comandat aici în Franța. Văd că scrie și în engleză. Doar că în mare parte, nu știu, chiar nu știu dacă e românesc. Mie mi l-a recomandat cineva. Și văd că aici, deci așa, pulbere orală, medicină veterinară pentru porumbei care nu sunt destinați consumului uman. Indicația este recomandat pentru tratamentul infecțiilor produse de germeni sensibili la substanțele active, sindrom adenocolic și infecții ale tractului respirator superior. Mod și cale de administrare. Se utilizează în apă de bou 5 grame la 2 litri de apă pentru 40 de porumbei pe zi. Timp de 7 zile. Perioada de valabilitate după diluare conform indicațiilor 8 ore. O să mă uit mai exact pe internet exact ce la ce este. Pe internet m-am uitat, nu știu dacă sunt mai multe produse, că pe ce am căutat pe internet, scria Paramixo și ceva de genul, paramixoviroză și nu știu, un tratament. Dr. Procamp. Acestea sunt electrolizii. Da, au un miros plăcut, au un miros de lapte praf vanilat, ceva de genul. Deci am mai adăugat încă 3 produse, zic eu așa, 3 produse, super produse, să zicem așa. La mica mea farmacie, aici mi-am pregătit un colț unde am așa micile sertare. Aici m-am gândit pentru pedigree. Momentan nu le-am pus. Aici dulapul cu chestiile mai mari, grit, cuibare, pâslele. Aici mi-au rămas două odihnitori pe care le-am făcut nu de mult timp. Arzătorul și aici e tot ce ține de medicamente. Momentan e tot ce am, dar cu timpul vedem. Nu o să încerc, o să încerc să le fac exact numai ce le trebuie și ce au nevoie. Nu o să vreau să-i îndop de medicamente pentru nimic. Da, și ce vreau să vă mai spun, oficial deja sunt și în crescătoria, în Federația Columbofilă franceză. De vreo 3 zile mi-am adus inelele. Acestea sunt taloanele. M-am înscris deja la un club. Anul acesta nu o să am nicio șansă să zbor. Acestea sunt și inelele. De 2020. Anul acesta nu s-a apuc să zbor nici cu puii, deoarece și puii îmi
14 a 6 deja o să fie primele concursuri de pui. Și momentan nu am niciun pui care să pot să... De fapt nu am momentan niciun pui, o să-mi achiziționez un lot de pui plus bătrânii pe care i-am eu. Care o să scot aici un pic temperatura și vremea e cu 2 luni să zicem mai avansată față de România. De exemplu aici puii se bagă la împerecheat, adică cuplurile se formează pe decembrie-ianuarie. Ianuarie deja multă lume au pui. De-aia să încep deja zborurile la pui. Acolo e roșu filat pe care încă momentan nu i-a crescut deja penele. Să sperăm că în curând, da, opa, mai ratează câteodată, își bate femela la cuib și un pic ambolund. După cum v-am spus într-un alt video anterior, porumbelul nu e filat nu eu l-am filat. Trebuie să le scot cada de baie. Aici am reușit de mi-am gătat toate pe partea de culori. Am terminat toate grătarele. Astăzi nici n-am intrat la ei. O să las o perioadă să fie foarte relaxați. Tocmai ce am surprins mai înainte porumbei. Era undeva la 4 porumbei. Roata pe lângă hrănitoarea de grit. Gritul care e împreună cu vitamine. Femelele în perioada asta toate au ouă. Adică n-au toate. Mai exact sura de aici, pe care vedeți perechea asta. Sura, după cum vă uitați la ea, dacă vă se întoarce invers, vedeți cum își ține coada. O să facă cât de curând o să se ouă. Masculul bate la cuibul într-una. Uitați-mă la ea cum arată. Francezii au deja și ei perechea. Aici am, nu știu, trebuie să mă uit. S-ar putea să scoată deja puii. Aici cam într-o săptămână și ceva. Uitați femela care o să trebuiască să aibă pui. Femela faină. S-a speriat? Te-ai speriat de porumbel? Aici le-am adăugat un pic de niște momentan. Astăzi o să mă apuc să mai fac aici încă 2-3 rânduri de grătare. Și în același timp pe mâine o să le încep tratamentul. Încet o să le închid și partea asta de box. Tot n-am avut timp. Da, ce vreau să vă mai arăt, modificările pe care le-am făcut ultima dată. Am schimbat acoperișul din ondulina aia bitumoasă sau cum e din bitum. Am schimbat cu internit, e mult mai puțin călduros, se încălzește și ăsta, dar nu așa ca și bitumul. Văd eu diferența de temperatură, la care am mai adăugat încă 3 trape. După cum și vedeți aici, între internit și ăsta are undeva la 8-9 cm partea de sus a internitului. E un spațiu mare pe care trebuie să ventilează crescătoria. Și am mai făcut încă 3 aerisiri așa. Partea la boxa cu prăsâlă și 2 aici în crescătorie. Plus aerisirile 2 de acolo. Dai, Vita. Dai, porumbelul. El-i.
Îți place porumbelul? Da. Mă bucur. Spudnicul, după cum și vedeți, aici se ridică în sus, se închide. În cazul în care e frig, să fie controlabil, să spunem așa. Astea sunt modificările care le-am mai făcut în ultima vreme. Și mai o să trebuiască să le pun la sus pe tavan, o să le fac în stânga și în dreapta o șepcă cu o ușă, cu un panou de ăsta colisant care să controleze aerisierele, cele din tavan. Și momentan cred că aici în exterior am modificat foarte mult aspectul acoperișului. Asta e un mascul francez de 2014, are ouă, cu o franțuzoaică, cu o albastră. Amândoi sunt porumbei de fond maraton. Asta e o altă franțuzoaică care... Asta e franțuzoaica care trebuie să se ouă. E cu masculul roșu de 2000. Femela e ok. Dați acolo din spate e și albastră, nu știu dacă se vede, albastră cea de acolo. Albastră de acolo e femela de franțuzoi, de francez. E o femelă frumoasă, e de 2009. Nu mai știu exact, dar știu că e bătrână. Da, Catalea. Sus, vrei tu sus? Da. Stai un pic. Hai. Stai aici cu porumbeii? Da. Stai aici, că tati. Tati merge un pic până afară. Haideți să vă arăt cum e crescătoria făcută în exterior. După cum și vedeți, distanța aici pentru care circulă aerul. Aici am scurtat foarte mult acoperișul. Am scurtat acoperișul. Am pus burlanul, spudnicul deja în exterior. Și aici boxa asta o să fie într-un final pentru lotul de pui de anul ăsta. Pentru că ei o să trebuiască să zboare separat față de bătrâni. Și o să le mai adaug aici un spudnic. O să văd ori o să iau jos lețul ăsta, ori o să fac niște spudnicuri mai mici. Da, Catalea. Stai un pic că vine tati. Și în interior o să dau jos acele cuibare și o să pun pe pereți doar odihnitori. O să fac undeva în jur de 25, să văd 30 dacă nu-s prea îndesuiți. Cam aceasta este crescătoria în exterior, o mică volieră. Aici pentru prăsâlă. Aici am scurtat acoperișul, spudnicul, momentan. Sunt ultimele modificări pe care le-am făcut. Nu uitați să vă abonați la canalul meu. O să vedeți și videouri când o să merg la club, când e întâlnire, adunarea pentru concursuri. Și să sperăm că o să fie un sezon bun. Chiar dacă nu o să pot să zbor, cel puțin pentru crescătorii, colegii crescători. Vă mulțumesc mult și pe curând.